Tuturor și bine v-am găsit la un nou episod din o nouă serie, asta fiind co-op, gen... Cu Arsenie Boca. Da, exact. Ok. Bă, mi-a dat băț, am uitat că acest dă Da, beci da, din da, 91-10. Mă rog. Și suntem aici alături de Arti sau cum îl cheamă, Da, nu știu. Arsenie Boca. Exact. Uite mai multe văcuțe. Ok. A fost o problemă la OBS-ul ăsta, că prima parte o filmează el, a doua parte o filmez eu. Da, exact. Și Bă, nu i-au filmat, adică s-a blocat. Exact. Bine că o țipa părul meu, că de nu filmam ca proști 20 de minute, sau când filmăm noi 15. Nu mai am mâncare, bă. Hai că-ți dau eu cam eu. Mamă, că zombie la eu, bă! Vino aici. Și ne băgăm într-un Skybase, unde ești? Vino aici. Deșteptule. De acum ieșim? Nu știu. Așa. Gata, am văzut că suntem buni. Suntem deștepți. Ok. Și mi-a fost dor de o serie de asta de survival. Serverul deocamdată nu este hostat, redeschis și cred că mă sună cineva și acela este un coleg de noi răspund. Îi dăm Ok. Ce vreau să close. spun? Mă Și sună. vom face, la fiecare 2 episoade vom face o extragere cu abonatul săptămânii. Dar la început acum nu prea putem pentru Da. că cartofi prăjiți cu Bă, dar sarmale. bine că a făcut și tu crafting table. Dar nu, că eu l-am de atunci. A, da, știam. Da, știu. Hai să căutăm niște cărbune Cum rapid. dezactivezi asta cu săritul? Deci dai la opțiuni, controls și acolo, scrie acolo jump și nu mai știu ce. A, da. Gata. Bă, trebuie să minez eu, că eu am deja pickaxe de... Da, că-ți dau eu cabel, Bă, n-am mai am cabel. 2 inimi ești. Ia cabel de acolo. Da, bă. Ți-am dat mâncare? Nu, Uite, de stai să mă duc să caut. Dacă ai lemn, prăjește cu lemn. să trăiești. Bă, o luași din nou. Da, poate de port, că e mai bine. Știu că-ți place ca... A, dar bine că nu o prăjești. A. Dar n-am de unde. Bă, N-am găsit săracule. Ok. Următorul episod va fi pe canalul găsit lui iron. Arthur. Ok. O să ți-l fur, nu e problemă. Și aici, asta va fi casa noastră temporară. Subacvatică. Da. Aoleu, să aude pompieri, poliția, ce e asta, miliția. Vrea să ne alarmeze că nu filmez. Ce-ar fi să nu filmez? Îți dau una în cap. Dacă nu filmezi. Nici nu pot să mă uit că am pe monitor capture și să vadă nașpa. Mamă, adică stai, suntem pe peaceful? Nu. Bă, zici că mâncai Apple, ești nebun? Dar nu, că aici dacă îți faci mâncarea full, îți faci viața full instant. Zici că e Apple. Știu. Dă și mie niște mâncare, că mai am 3 coponele. Mersi frumos. Să trăiască familia ta și tot neamul tău. Mai au și pe asta. Să trăiască. Da-te. Mai mine, adică stai. Du-te că să văd, mai e ceva, mai se prăjește ceva să pun și eu niște mâncare de văcuță. Nu ieși bă afară, bă! M-am uitat la Crazy, mă. Da, zi după 5 minute. Păi da. Cât să fă. Și Mai nu pune și tu uitați, niște să lemn. apăsați butonul de like. Nu mă întreb pe... Că este urât. Pentru că ne motivează să continuăm. Da, exact. Yes. Yes. Și pentru că acest gras nu vrea să filmeze și l-am implorat de 400 de ori să filmeze, dar nu a vrut. Minte. Și am zis că facem un CMP așa, au vrut, da. Eu l-am implorat și n-am vrut. I-am dat bani. Da. Acum a zis să... Da. O să-și ia cu banii aia. Dacă vreți, cum zice, bannere sau avatare, Nu, mersi, super, nu. super, super, Nu, super. nu, intrați la el pe canal. Că el face foarte bine. Eu nu fac. Nu fac, bă, pleacă, bă, eu nici nu știu să umblă, bă, eu de-abia știu să umblu în pain. Dar de aici nu mai fă reclamă. Că oricum am dat friendly quest-uri de la... Nu le mai pot. Să dați acolo pe la el și pe la apropo- mine. O să-mi pui canalul în descriere, nu? Da. Apropo, vă mulțumesc pentru cei 100 de abonați. Nu știu cât dintre voi veți fi activi, dar mă rog. Nu contează. Nu mă contează. Ne trebuie Am spus abonați și activ activi, ori bă, intra în acest CMP. Da, exact. Tu ești activ, vrei să intri în CMP-ul meu? Asta e CMP-ul meu, dar de partea a doua. Dar nu mai comenta că eu l-am făcut. Așa, dacă vreți contul premium, accesați-l pe acest om. Are foarte multe. Nu mai dau. Îl are și pe lui Max și altele, dacă vreți.
Te bădei, nu mai face reclamă. Să-mi dați și ție un cont acum. Ha, taci, nu mai tot atâta lumea. Tu mi-ai dat mie cont. Acum nu mai minți, nu mai minți că crește năsucul. Nu crește. Băgăm niște mâncare. Am mai făcut. Lovește-mă, lovește-mă. Mai dăm. Dăm. Nu mai dau că mor. Nu mor, că am full. Lasă-mă cum se regenerează. Bă, de ce ai săpat de-n dreptul? Ce? De ce ai săpat aici o cameră? Că puteam și că vroiam. Pentru că ești prost și pentru că ești prost. Ba, nu e adevărat. Ba, foarte adevărat. O, cave. Să mor tu. X-ray, să mor eu. Vezi că stai sub picioare. Vezi că te împing. Hai, sari. Mi se regenerează viața repede, ce? Bă, eu n-am vrut să zic sar chiar așa. Uite că am găsit căul. Eu nu sar răpit, hai să iau căul ăsta. Și după aia sar și eu. Ok. Da, și după aia m-am ajuns și pe mine să fac setările la OBS, la i3 pe ăsta, că ăla cu i5 acasă și ăla cu i7 la cealaltă acasă. Bine zis. M-am piedicat. Bine, bine, hai, poți să pleci. Hai. Ofer. S-a împiedicat vărul meu din cărcat și a picat. Și s-a speriat, a început să plângă, că crezut că-l bat. Și eu într-o zi m-am împiedicat de un fir de praf. Bă, Tarzane, ce faci acolo? Ai uitat căul acolo, bă, tu nu vezi că ai uitat căul acolo? Păi, dar nici n-am avut în gând să-l iau. Noi suntem prea bogați. Ne ardem cu diamante. Aole, uite zombalai. Aole, Bă, sabia patule. toporul parcă dă mai mult. Da, dar sabia dă mai repede și până încarci un topor, ai dat vreo 20 de situri cu sabia. Situri. Ce? De unde le scos, mă? Așa. Mama, se joacă vărul meu cu niște jucării, bă, care fac niște zgomot. Cred că nu s-au auzit, nu? Joacă cu drujba, ce? S-au auzit ceva? Nu. Tipul, să nu mai faci gălăgie, că te bat. Credeam că e un cap de zombie, dar era zombie întreg. Uite cât... Mama, aici e un... am crezut că e... Bă, rămâi tu acolo. Suspendatule. Help! De ce? Nimic. Mi-am Hai făcut și de o... pas. Bă, dar ce easy am să moare eu. Ce ai mai găsit pe aici, bă? La Fer. ce... La ce stra suntem? Diamante. Na, minți. Nu mint. Dar nu te văd de aici. Nu contează. A, mi-e Optifine pe cât stai să mupă. A. Nu știam de ce nu pot să te văd mai de aproape. Ce nu pot să mă vedem mai departe? Hai dă! Mamă. Mamă, m-am sperat că n-ai țipat, bă, nu mai fa așa. Să mă rog dacă nu m-am sperat că n-ai țipat. Uliu! Hai dă. Bă, tu treci peste aer, bă, se vede că îți trebuie ochelari. Unde eu? Lasă-mă aeră, nu. Eu l-am lăsat ca să-l crească. Dă mâncare și mie. Da. Dar pe ea să mergem înapoi, că doar știm unde e locul nostru. Hai, hai înapoi. Go. To sleep. Go to fuck yourself. Ai luat mult căula. Am 10 căuri. No, eu am 7. Nebun, de aici am coborât, nu? Oare putem să-l mâncăm? Că lu ar fi ceva. Parcă de aici. Uite Cum aer. dea? Ia aer, nu vă. Hai cum e să luăm mâncarea, să ne mai facem ceva unelte de Uite aer. aer, nu Hai. aici, aici sus. De ce, nu mai e pickaxe? Ba da, Atunci de ce nu le el e. Du-te mă după el. mai e ceva? Nu mai e. Ba, mai e un băcat. Dar pe milene să mai și pe aia. După cum vedeți, mi-am schimbat skin-ul, e foarte cute. Gata, mă, cred că e zi. Dai pe draci. E zi? Da, Pe aia să ne mutăm afară atunci. Dar să, bă, să mergem să mai minăm după aia. pe mergem, da. Poate găsim activ. Tot aici stăm, să nu pierdem mina asta Cât bună. iron ai? 20, tu? Eu 7, ba da. Pune în cufărul
Da, aici stăm, nu mai plecăm, aici stăm acum. Am stat în pământ că era o grămadă de zombi. Da, am pus acolo. Eu fac aici un zid de dăr ca să nu mai vină zumbalăi sau Mai am așa. inima, să nu dai mie. Dă-mi repede ceva de mâncare. Ia de mâncare. Ia bă. Trebuie să mă duc să mai caut ceva găini pe aici, ceva. Uite, vaci acolo am găsit. Să nu le omor pe toate, să le mulțim. Păi mă duc și le omor pe alea de mai departe și le las pe astea mai de aproape. Bă, da, dau un topor în cap și le mor din prima. Ia! Ia! Yes. Yes! Bă, cred că am mai văzut niște vaci. Sau mi s-a părut mie. Ba, uite, pe munte cât e. Hai că... Și aici jos cât e. Ok. Să fac ceva, o sabie de iron? Nu s-a vedere. Fă... Nu, că o să folosesc topor de iron sau de fier, că e același lucru și cu ăla de diamond și cu ăla de... Da. Deci o să-mi făm un pickaxe măcar dacă faci. Da. Un pickaxe? Da. Cred că o să ne mutăm mai pe munte, că e foarte faină zona. Ție nu ți se pare faină zona? Da, da. Hai, iau asta de aici, ne mutăm acum. Nu ne mutăm. Să mai merem la mina sau nu mai merem? Nu mai mergem acum. Apoi hai aici pe munte, fix în fața noastră. Hai că nu i-am dat la asta, nu i-am dat criticală. Hai că iau toate astea. Și uite, avem aici vaci pe munte, deci stai să le fac o groapă să le bag. Ok. Hai. La ce coordonate ești? Bă, fix, uite că mă vin în fața ta. Uite, mă, nu mai vezi pe munte fix în partea... Acolo? Deci, du-te lângă la gras, lângă semnul tău ăla. Uite, bă, uite, fix în față, fix în față. Ce bă? Bă, vii aici pe munte, eu stau groapă Ești pentru... locația asta. Poftim? Ești maker aici. Știu. Poate Pe- episodul viitor o să am și o textură. Maker, Dar nu știu dacă sunt făcute de 1-10 testuri. textură, da, cred că da. Bă, sunt făcute? Da. Următorul... Ok. La fix acolo e picat, în țarcul vacilor. Următorul episod o să avem și ăsta hostat, serverul. Cine îl hostează? Eu. Bun. De fapt nu-l hostăm. Cu faza aia port forward. Cum? Nu știi? Uliu, bă, că intră înapoi. Bă, nu vreau să intru. Bă, deșteptule. Deci, bă, au băgat o viteză. E cam aș pe de vacă. Cred că te-au văzut pe tine cât de frumos ești, au fugit pe tine. Bă, nu mai vorbi urât în tipul meu. Am zis că cât de frumos ești, mă. Nu ai zis pe ea. Bip pe ea. Am zis că când te-au văzut pe tine, Ai zis? și abonaților, când postez videoclip, sau când ne uităm acum, când edităm ăla. Am zis că când te-au văzut pe tine... Ai zis că cam aș pe ea. A, așa, da. Le lăsăm pe astea două acolo în groapă și le mulțim pe astea, le omorâm, că nu-s bune. Nu că zici tu. Pe astea de pe lângă le omorâm, că nu-s bune. Sarmale, ca să aveți murați. Unde ne stabilim? O să trebuiască să ne facem topor aici, pe munte, unde am prins vacile. Ce? Ne stabilim aici, unde am prins vacile. Nu, cu toporul. Să tăiem lemn, că ăsta de altceva să dăm cu el, știi? Adică... Sau ne-am putea face sabe de diamond sau sabe de ceva cu sharpness. Bă, de ce mi-ai dat topor de iron? Să fac ei lemn. Cu topor de iron? Nu, cu ia sapă de cola de lemn dacă îți convine mai mult. Bă, să știi că e același lucru. Ba nu e. Au. Poate la atac. O să mai muncim ceva off camera și după aia o să încep să filmez și eu, să mă ajute la asta la setări. Grasul ăsta să mă ajute la setări. Ce ai, bă, tu? Sau n-ai? Ba da. Ce ai? 3. Nu am și eu, 3, deci pot să mă ajut cu setările. Dar ce ai, calculator sau... Laptop. Da, și am laptop, hai că, bă, poate e același lucru. Ce placă video ai? Ți-am zis, nu știu, dar o să-mi dai tu imediat. Și o să ne uităm împreună, că e nou laptopul și nu prea m-am uitat, știi, mi l-a dat cadou. Cine? E ziua mea. Cine? Bunica mea, cine? A, tot aia.
Facem felul ca să putem înmulți văcuțele. Exact. Să mai iau și eu de aici, din iarba asta de pe munte, că e tare enervantă iarba asta. 21 de siduri, mai fă pe aici niște de-astea. Păi și eu mai am încă 14. Ok, bine. Hai, fă. 1, 2, 3, 4, așa, bine. Stai să mai punem dar și pe aici. Stai să iau crafting table. Bă, dar aici poate vine apa. Ajunge apa până acolo. Stai să iau gărat. Ajunge apă, bă, că e 4 blocuri, ajunge. N-ajunge, nu vezi că nu se... A, mă, ajunge 4 blocuri, 1, 2, 3, 4. Păi da, dar e în sus. Nu contează. Mă rog, cum zici la... eu Poate nu să cred fie și jos. Nu, pune, Tănu, pune și apă, hai să luăm aici. Punem, că- nu. Fă gălată, bă. Și mai punem una aici. Că nu să vezi fie că nu așa. se face. Bă, ce mă enervează iarba asta, mă, că cam aș pe ea. Bă. Deci după ce o să filmăm episodul meu, adică și o să-l postez eu pe canal, Bă, cum? o să ne gândim și o să vedem cine e mai activ în chat, adică de la el, că la mine nu prea o să fie abonați activ pentru că n-am mai postat, adică am șters toate videoclipurile de pe canal și na, o să trebuiască să fac asta o promovare, grasul ăsta, deci prietenul meu. Mă rog. Deci da, fraților, cam atât cu acest episod. O să mai lucrăm noi ceva off camera. O să vedeți următorul episod la el, deci intrați la el, aveți link în descriere. Uite ce am făcut, vă, îți place? Am nesimțit. Ok, deja, cam atât cu acest episod. Eu am fost Blue, el a fost ceva de Arti? spam. A. Ok. A, bă, Deci da, hai, salut. a Zi-mă, spus pa. pa!